Hei, salutare toată lumea, sunt Andrei de Atplay. Azi vom face primul episod din Dragon City. Să vă prezint fiecare dragon al meu. Uitați, ei doi. Aici n-am niciun pui. Ei doi. Ăștia doi sunt la iubire. Uitați, ei doi, aici ei doi, ăsta e la iubire. Așa, am și dragonii aici. Îl am pe acesta și pe acesta. Aici, da, să vă prezint doi dragoni noi. Uitați-l, ăsta l-am câștigat aici. Așa, l-am câștigat aici. Uitați-l, dacă dau așa, îmi va da piesa și o să l-am și pe ăsta. Încă două piese. Așa, și să vă mai arăt dragon. Uitați-l și pe acesta. Dați un like și un com dacă vă place. Vom face și noi o bătălie. Holy fuck! Ia să ne batem la versus pe insula. Deci cu cine vreau să mă bat. Hai să ne batem cu urâtul ăsta care e 17. Hai mă să văd ce știi. Da, ce să faci tu mie? Ule, fac ăla, cred că l-a câștigat. Dați un like și un com dacă sunt bun. Vă mulțumesc pentru like-urile date la intro-urile mele. Sper că v-a plăcut. Yes, un dragon mai ai, bă, fraiere. Dragon, Wally, fac te-ai dus pe har dacă ai făcut ceva greșit. Lovitură karate, te-ai dus pe pulă. Așa, pe cine mai batem și noi, cam dragon de bun și am făcut și eu ceva bun. Hai să te batem pe tine, că ești level 17, eu sunt și 20. Și înainte să mă fac, ăsta vreau și eu să mi-l fac, dacă nu știu cum să încadă, că e șuruburi, bă, frate, ce să dai tu cu placa ta, bă, ia uite că mi-ai luat. Îți mai dau și eu odată șuruburi și te fac un șurub mare. Ți-am zis tu și placa, da? Ai făcut ceva greșit. Lăsați-mă căcând. Mamă, pentru că ai și foc, am și de la și cavaler, ce te mai pui tu? Ce să mai faci tu? Mamă, fii atent ce dragon îmi pun acum. Caratistul 2 cu Chichicen în picioare. Și îl cheamă preferat. Foc! Critical! Oh! Whack! Boom! Whack 148. Whack 148. Iată ce picior în gură îți dau acum. Bătaie! Și ăsta ți-l la revedere! Mai avem doar 3 de bătut. Asta e vă. Ce dragon are! Față de-i mei. Îi dau din prima, îi bat. Până mă bați tu. Și uite cât mi-ai luat. Hai că te fac, bă, și pe tine, uite, deja te-am omorât. Cred că cu ăsta, doar cu ăsta joc, atât. Era critical. Nu mi-a dat tot. Foc cu foc. Nu merge. Nu, ia... ba da, i-a luat, ești prost.
Hai că ia pe preferat și te-am dat afară, jigodie. Ia și pe tine. Po, picior! Ce? Te-ai dus pe pulă. Fraiere, te-ai dus pe pulă. Încă 2 mai avem de bătut. Și ne dă... Câte diamante mă ne dă? Că nu văd aici. 5. 5 ore! Ai, și... Stai să vedem care e pe primul clasament. Cine? Eu sunt pe al 4-lea clasament. Mai e... Spar 4-lea clasament al jucătorilor. Sunt level 23 și ăștia au fost numai de level 17. 17, 17, 17, 17. 17, 17. Cât 3 bătăi, 5 minute mi-a luat. De fapt, stai, câte bătăi am luat. Acum haideți să ne batem și cu ăștia mai tari. Andreas, preferat. Andreas și Porky. Hai că vă bat, fraierilor. Și ai pus numele lui Andreas? Nu, ăsta e preferat, așa vedea numele. Hai să mă pe jigodie, ce știi și tu. Kung Fu, faci un episod? Da. Salut, abonați-vă la mine, Ganu și Andrei. Iată piciorul explozii, bă, nu i-a luat efect. Nu mi-a luat? Nu! Dar vrei să-ți dau piciorul Kung Fu? Coco, ce nume? Hai, ia să mă că te iau eu pe Andreas. Îți dau la bătaie. Atent. Pac! Și te-ai dus. Ia să mai faci 125 până mortul. Și deja 1000 de ani. Critica. Are numai dragon de level 5. Și uite ce critica îi dau lui ăsta acum. Uite. Ultimul a rămas ultimul. Bătaie. Deci să văd câte ore mai am la dragon. 13 ore. Hai să dăm și noi la câteva dragonei. De bine. Ce zice să dau? Eu nu aș da pentru că nu vreau să ai. Dacă am dragonul, n-am nicio piesă, deci nu vreau să dau. Dăm în partea aceasta. 170, 200. Calm. 440. Trebuie să strâng atât. Ei, și cu asta terminăm episodul de Dragon City. La revedere! Pa!